și visul lui Robert, acela de a deschide o expoziție pentru invențiile lui, pentru că în România mai sunt multe de văzut în acest domeniu, spune el. Chiar că sunt multe de văzut. Nu știu, a spus 200 plus 100, vă dați seama să colecționezi nu timbre, nu șervețele, nu cești și brichete, ci biciclete care sunt destul de voluminoase. Ați mai auzit colecționari de biciclete? Am mai auzit, dar nu chiar așa de multe. Nu cunoașteți pe băiatul? Din vedere doar. Din vedere. Probabil participă și el la marșurile dumneavoastră. Nu, dar mi se pare foarte interesant să colecționezi. Ție cum ți se pare? Înțeleg intenția de a colecționa, numai că trebuie să aibă și finalitate la un moment dat. Păi, finalitatea e să fii un fan împătimit și ai văzut în fiecare colț, ba 10 roți, ba 7 lanțuri și... Poate vom avea într-o bună zi un muzeu al bicicletelor în alte țări. Sunt multe muzee specializate. Eu tare m-aș bucura să există în Europa așa ceva? Există foarte multe muzee ale bicicletelor, chiar unele specializate pe anumite tipuri de biciclete. Eu am vizitat în Mannheim, era în Köln, dar era un muzeu mic față de altele pe care le-am văzut doar din prezentări pe internet sau din albume, din prezentări făcute de alte organizații ale bicicliștilor din Europa cu care suntem în legătură. Fără să dăm nume de firme, ce înseamnă să ai o bicicletă bună? Care este o bicicletă bună? Contează... Vorbesc acum la nivel de oraș, deci pentru oraș, că probabil cele pentru turismul alpin puțin diferă, nu? În primul rând să fie rezistentă, deci să știi că poți să te duci și nu rămâi pe drum cu ea. Pentru oraș este un tip de bicicletă, pentru off-road alt tip și depinde și off-road ce vrei să faci, cross-country, downhill. Deci fiecare ar trebui să-și găsească o bicicletă pe mărimea lui, care să-i se potrivească la ceea ce vrea el să facă, depinde cât de mult se dă cu bicicleta, merge pe drum sau pe sare borduri sau știu eu cum a zis și băiatul că este și BMX-ul și fiecare ce consideră că îi se potrivește. De fapt, nu există biciclete bune și rele, ci bune sau adecvate sau nu pentru ceea ce vrei să faci cu ele, cum le folosești și așa mai departe. Și eu, de exemplu, la excursii până acum vreo 5 ani nu aveam o furcă telescopică la bicicletă, aveam o furcă rigidă. Diferența era atunci la coborâri pe drumuri mai proaste, cu mai spălate de apă, trebuia să merg mai încet, mai cu grijă, nu-mi permiteam să dau drumul, dar ajungeam poate cu 2-3 minute în urma celor care aveau furcă telescopică. Dar probabil vă uitați și la prețuri, că la unele prețurile mai piperate. Prețul este piperat sau nu în funcție de firmă, pentru că se plătește și firma, dar în funcție și de piesele care sunt pe bicicletă. Deci un preț ridicat, piesele sunt mai bune. Pricepeți așa de... Da. Deci dacă intrați, da? Destul de bine. Nu uităm că e multiplă campioană națională la mountain biking, deci cunoaște și laturile competiționale și piesele de valoare. Deci dumneavoastră când intrați într-un magazin specializat, vă uitați la bicicletă și știți tot. Nu chiar. Cunoașteți tot. Nu chiar. Deci, dacă aveți o problemă pe traseu, vă opriți? Meșteriți? Nu. Nu? Mă duc de obicei cu soțul meu și se pricepe și repară. Și soțul repară? Da, dar n-am avut probleme. O pană, cam atât a fost tot ce s-a întâmplat. La dumneavoastră probleme au fost în activitatea prodigioasă? Da, am avut și probleme tehnice mai mari. Cele mai mari, un angrenaj spart bucăți într-un vârf de munte, eram singur într-o excursie mai lungă și atunci am ajuns la 3 dimineața mergând pe lângă bicicletă în primul sat sau odată pe vremuri, mai ales în anii 90, când aveam biciclete modeste calitativ, care nu prea erau gândite pentru excursie noastră, dar ne permițându-ne material mai mult, pasiunea era totuși mai puternică, însă accidente n-am avut niciodată pentru că am mers cu multă grijă. Dar incidente tehnice s-au mai întâmplat. Cred că pentru un biciclist e un împătimit, zic, e ceva groaznic să împingă bicicleta, nu mai are altă soluție. Nu neapărat, pentru că totdeauna luăm în considerare și această variantă și așa ne calculăm și timpul încât să reușim să ne întoarcem și acasă. Acum, dacă chiar se întâmplă ceva, ajungem la un drum, luăm un autostop, ceva. Ca și greutate. Cred că și asta contează mult la o bicicletă.
să nu fie foarte... Păi, normal, pentru grea. că dacă urci un deal, una e să urci cu o bicicletă de 20 de kilograme și alta cu 10 kg. Care Că din este start greutatea normală, acceptabilă la toate acestea, la urcat de deal, la în general, la o mers prin bicicletă normală, 10-12, o bicicletă bună. Dar 15-20 de kilograme, cam pe acolo, una de oraș, cele de downhill sunt mult mai grele, că nu trebuie să o împingi la deal. Și de fapt contează și ce vrei să faci cu acea bicicletă, cât timp nu mergi la ture montane pe trasee mai accidentate unde poți să trască să o împingi sau să o iei pe sus pe anumite porțiuni, nu contează așa de mult câteva kilograme în plus, mai ales dacă nu e o chestie competițională. La fel să nu uităm, când mergi în excursii lungi cu bagaje mari, poate fi bicicleta încărcată cu 20, 25, foarte, foarte 30 mari. de kilograme de bagaj. Cât poți să duci pe o bicicletă? 20-30 de kilograme nu este ceva neobișnuit pentru cei care fac ture lungi de multe săptămâni sau luni de zile. Avem și noi colegi de club care au făcut prin America de Sud ture de câte 5.000 de kilometri, purtând Cam la ture din astea foarte lungi, aproximativ, bine, diferă probabil și de zonă și de dealuri și de șesuri, cam cât se poate pedala într-o zi? Că nu pot să-mi dau seama. Luând în considerare faptul că nu faci nimic în ziua aia decât te dai cu bicicleta, poți să pleci de dimineața și până seara, cu o pauză la prânz. Cum ați obținut acele medalii? Participând la concurs. Cât ați pedalat? N-aș putea să zic că foarte mult, în sensul că nu am pedalat în fiecare zi. În măsura timpului disponibil, sâmbătă, deci duminică... Când citim că s-a pornit Cutărescu într-un lung periplu de o lună jumate prin Europa. Ce să înțelegem? Că în fiecare zi dă la pedale 10 și sute de kilometri sau... Depinde. Sunt mulți care și-au multe zile de pauză pentru a vizita anumite lucruri. Deci nu trebuie să fie ceva pur. Foarte des combinăm. Și noi multe excursii combinam. Mergeam cu biciclete din Cluj la Cheile Turzii. Acolo făceam alpinism, escaladă și seara veneam cu bicicleta înapoi. Sau poți merge și o jumătate de zi, o zi ți iei o pauză să vizitezi un oraș frumos, alte monumente. Nu e neapărat o chestiune sportivă, ci poate fi o chestiune pur turistică, mersul cu bicicleta, mai ales pe distanțe lungi. Vă adunați să faceți astfel de ture în diferite zone, nu numai în împrejurimile Clujului? Da, anual avem o tură, ca să zic așa, un concediu de o săptămână, Bike Romania, în care ne strângem un număr de depinde cât pot să vină și ne ducem prin munții României cu o mașină de însoțire care duce bagajele. Și noi mergem cu rucsac de o zi. Și care sunt traseele? Sunt stabilite dinainte, se vorbește la cabane, în caz că stăm la cabană. Anul acesta am stat mai mult la cort și a fost chiar... Deci ați fost deja anul acesta? Da, păi vară. Vara se face. Vara. De obicei, vara, și anul acesta, august. care a fost traseul? Ar dura destul de mult să-l descriu. A fost concentrat în munții Banatului, practic munții cu plecare și întoarcere la Reșița, prin munții Aninei, Docnece, Almăjului, Semenicului. Și de la Cluj până la Reșița, să zicem, în continuu, la pedale? Nu, am mers cu mașini. Cu opriri, cu vizitări? Am mers cu mașini până acolo, pentru că timpul scurt și concediile scurte nu ne permiteau și atunci am vrut să ne concentrăm pe acea zonă. De fapt, în fiecare an, în cadrul acestui program Bike Romania, luăm o altă zonă a Carpaților, timp de o săptămână sau 2 săptămâni. Se leagă prietenii, s-au legat prietenii cu ocazia acestor... Bineînțeles că da, dar ne cam știm. Nu s-a întâmplat în activitatea dumneavoastră în acest domeniu, zic, să aveți prieteni de familie care nu erau bicicliști, dar totuși ați fi dorit să fiți împreună și în vara. Și atunci i-a spus: domnule, dacă vrei să fii cu noi, să vii cu noi, te sui pe bicicletă. Chiar. Deci sau ei au venit cu mașina. Ei au venit cu mașina. Dar sau... dumneavoastră tot pe bicicletă. Depinde. Mai îmbinăm utilul cu plăcutul. Le mai dăm bagaje, noi ne ducem cu bicicletele, vin cu mașinile cu bagaje, dar se găsește o... Dar totuși putem spune că ne-am recrutat în ghilimele prieteni, rude, pentru că asociația noastră cum s-a dezvoltat așa, prin contacte din om în om, nu prin anunțuri în ziare sau prezentări publice s-au atras noi membri, ci de obicei